Șoco, nu fi nesimțită. Șoco! Șoco! Nu fi nesimțită. Ce faci, mă? A? Ce faci acum? Șoco! Ce faci tu acolo? Hă? Mă! Șoco! Stai cu minte, fetiță! Așa! Ai să cazi în cap! De ce ești rea tu? Hm? Stai cu minte tu! Răutate! Fetiță, ce faci tu? Scumpa! Șoco! Șoco! Ce faci tu? Hm? Ce faci? Șoco! Ai ce ceva aici? Papa! Șoco!